N-am mai făcut de mult un top 10. Hai să vedem. Începem cu Free Fire. Am jucat, e un fel de Fortnite, dar a fost ok, cred că îl pun pe 7. Clash Royale. Am jucat și eu, nu mă împac eu cu jocurile de la Supercell. M-am jucat și eu, să-l pun pe 10. Să nu vă sperați pe mine. Clash of Clans. Nu mai țin minte să fi jucat. Candy Crush pe 8. Among Us. Nici asta nu mi-a plăcut. 6. Call of Duty. Nu știu pe ce ca să merg să pun. Hai că-l pun pe 3. Roblox. E fine. Mă mai joc așa de când în când, îl pun pe 2. Subway Surfers. Cred că o să-l pun pe 4. PUBG. Cred că pe 1. Și Genshin Impact. E un joc din asta de anime. Am jucat și eu. O să pun pe 5. Asta e top 10 jocuri de la Laser Delis.